ce, au 3 helioane? Da. Ce culori? Ce culori sunt, mă? Zi, mă. Unul albastru și unul, nu știu. Haide, hai să luăm. Hai că vin acum. Unde ești? Ai arma pe tine? Da, da. Haide, intri. Ce morți, mă, să intru cu aia când intră toți mine? Băga mea și pula mea. Haide, bă. Intru acum, ho, ai arma pe tine, ai jointuri, ai arma. Avem foc liber că vreau să-i bat. Bă, m-auziți? Ce faceți? Ce faceți? Haide în grup. Haide că mă aleargă unii. Asta e sigur că nu e bine. Vă văd. Unde ești, bă, Bosti? În fața ta, bă. Ah, ok, haide pe canal. E unul cu un helion albastru. Au. Unde sunteți mai exact? Pe canal, M-ați la dus Y. pe la topitorie, nu? Pe canal la Y. Stai așa că erau ăștia acum, vină încoace după mine, Bosti. Eu sunt pe canal. A, uite, văd helionul gri. Stai așa puțin. Roșu, mă duc să șifrez, stați. Nu roșu, nu la roșu. Nu lua roșu, coaie. Nu? Nu la roșu. Zile că sunt cu voi. Ceva și cu... Bă, nu-ți face nimic, da? Adică nu... Am vorbit... Stai calm. Da. Așa ziceți mai mafioți. Ne auzi? Uite-l Bă. pe ăla sus, hai că-ți- Unde, mă, unde? Uite-l pe ăla sus. Ăsta cred că e. Hai că-mi vorbim. Stai liniștit, vere, că nu e liber. Am Bă, vorbit, că am nu-i vorbit. luăm, nu face nimic, gen, n-avem treabă cu voi. Bă, Boromire, tu ești. M-au jefuit pe mine, vere, 3 aici pe canal. Oh, ce zici, mă, nu, șeful? nu. Ce a zis, mă? S-a dat jos. A, Bă! uite, să nu-i luăm. Ești retardat. De ce trage cu aia la tine? Sunteți proști? Dă-te jos. Bă, nu înțeleg. Dacă nu i-am făcut ceva, mă, pula mea. Nu trageți cu aia. Fugim? Mai retrageți, mă, trage la spate. Bă, de ce trageți coaie? De ce trageți, bă, frate? Sunteți ne... De ce trageți, bă? Bă, de ce trageți Eu coaie? vă văd, bă. Au. Eu te văd, gen. De ce trageți coaie când avem nimic aici, nebun? De unde ne retragem? Unde ne retragem? Unde ești acum? Unde ești acum? Bă, coai, dar sunteți retardat, ce v-am zis ceva.
Vedeți? Păi, nu vreți să iardeți, dar vă ard ei pe voi. Asta spune să fii șmecher. Bă, de ce trageți Da. coaie când avem nimica cu Deci voi? cine sunt? L-a lăsat în pace, coaie. Capone, Bă, unde ești? vere! Bă, vere, suntem din Casa Blanca, coaie! Nu, când ți-am Era zis. și Boromir acolo, coaie, nu înțeleg. Cine e Boromir? A, ăla din The Brokers? Era pe ăsta. Bă, terminați, bă, că n-avem Boromir. nimica cu voi, coaie! A, Boromir? Pe unde e Ai Boromir? vorbit? Să vorbesc eu cu el. Da, coaie! Păi și ne mai fac ceva? Nu știu, coaie! Păi eu nu înțeleg, coaie, dacă s-a vorbit... Care ești, mă? Ia du-te, bă, și cheamă-l pe Boromir. Cine ăsta, mă? Du-te, bă, și cheamă-l pe Boromir să vorbesc eu cu E, el. mă, bă, nu mai vorbi cu aia, că... Ne știe Boromir, lasă-l de vorba. Păi da, că mie mi-a dat pe lume Ilanto ceva să pot să mă distrez cu el. F, Z, R, H, 4, 5. Da, nu înțeleg cu aia. De ce? Bă, Pe care? nu avem nimica cu voi, vere, de ce trageți în noi, frate? Ce? Stai un pic, bă. Dar nu-l aud, vere.